Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de Rivals cu Laur. Salut! Și nu uitați să apăsați acolo butonul și de like și de subscribe acolo. Și hai să dăm la rundă. Fraților, Goalul meu e ca să o facem de 100 de abonați. bă, fraților, golul meu e măcar să fac 50, că am puțini abonați. Jumate din abonații mei sunt rude, pe cel mai bun. Pe ce jucăm? Hai arena. Bine. Fraților, trebuie să dau lock-in pentru că am un win streak de 8. Nu vreau să-l pierd. O să joc cu cuțitul eu. Că sunt cel mai mare fan al cuțitului. Rupe tot. Nu. Nu. Da, nu. Ok. Da, nu. Ok. Fraților, scuzați-mă, dar trebuie La mine. cer Să-mi dau... să nu scrieți în comentarii că sunt fake news. Cer scuze că sunt fake news, ok? Ești pe cont propriu, Laur. Cont propriu. Medkit. Am dat medkit-ul. Taci, nu mă mai desconcentrez. Am avut lag, nu s-a agăsat. Bine. Sania, arigato. Nia, ichi, arigato. S-a turbat la urmă. Mamă, mi-a furat David kill-ul, bă. Scuze. Mi-a dat cap, bă. 30? Bine. Bravo, mă, Davide, mă. Bravo. M-am mai antrenat. Să nu vedeți de David dacă e artificial. Nici el e începător, fraților. Nu râdeți de el. W Laur în comentarii. La mine. L-am văzut. Sarpel, rămâne. Unde? E la tine? Uite. Ma. Dacă nu mi s-a... Știți, da. Nu știu dacă știți, da. Uite-l, bă, pe ăsta cu drujba, bă. Viața mea. Bă, l-aud. Și eu. Încă ești. La viața mea. Am o dambla. Ia uite-l pe David, le sparge. Ca să știți, la câți Robux și-am băgat eu în jocul ăsta. I-am băgat 300. 300. Slăbuți. 60? 67. Bine. Mamă, 5-0. Ok. Da. Mai dăm unul? Nu mai dăm, poate în episodul următor. Sper că v-a plăcut acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul și de like și ne revedem data viitoare.